Neamțului. Dar la domnul director general Florian Vasile ați ajuns vreodată la dumneavoastră și a specificat problema, situația? Domnule director, uitați care e situația mea, care e problema mea? Sunt într-o situație foarte grea. Nu am ajuns acolo, pentru că orice cerere a fost făcută către dânsi. Mi-au luat ospetele care se ocupau de ele și ne-au așteptat și am rămas cu așteptatul, că de fiecare dată niciodată n-am aprobat nimic din ceea ce am cerut pentru acești copii. Văd că copiii noastre au și diplome. Da, cel mare are diplomă, învață bine, deși era o școală specială din... Și ce ați făcut la protecția copilului sectorului 3? Am mers, am depus actele care reprezintă copilul cu boala pe care o are. Copilul nostru ce boală are? Are orientare școlară, cum să spun, nu uită, are probleme și puțin cu capul, ce să vă spun, mai multe boli pe care, dacă vreți, le și le arăt. Nu ne arătați nouă, că noi vă credem pe cuvânt. Copiii noastre sunt, după cum vedem și diplomele acestor copii, sunt la școală, sunt premiați, sunt deștepți, văd... Bună ziua! Bună ziua! Cum te cheamă și pe Îmi Cristian Florin și am 10 ani. De când ești la școală? De 2 ani. Și ce clasă? A 4. Înveți bine? Da. Ce-ți place ție mai mult? Fotbal. Așa, în ce echipă îți place? Steaua. Și vrei să joci la Steaua? Da. Ia, zi tu ceva pe cameră la omul de afaceri Gigi Becali. Ce-ți place domnul Gigi Becali și spune ce vrei să facă domnul George Becali pentru tine în continuare. Să mă ajute ca să vreau să mă ajute să devin un mare fotbalist. Deci vrei să devii fotbalist cu siguranță. Da. Ok. Să dea Dumnezeu să ajungi fotbalist în clubul Steaua din România. Salut! Salut. Câți ani ai? 6-7. Ești la școală? Da. Ce clasă? Întâi. Întâia. Văd că vă place să învățați și luați și premii colosale. Bravo! Ce-ți place ție? Fotbal. Ce ai vrea să faci? Să joci și tu fotbal? Da. La ce echipă? La Steaua. Tot la Steaua. Ia zi ceva, domnului George Becali. Becali a lăsat-mă să sunt mare fotbalist. Fără stele. Bun. Vedeți, doamnelor și domnilor, ne aflăm într-o casă din sectorul 3, o femeie care este bunică al 2 minori. Mama acestui copii nu este. Așadar, doamnelor și domnilor, mama acestor copii a plecat zi de dimineață să-și caute un loc de muncă. Pentru că autoritățile nu poate îi dea un loc de muncă. Dar noi promitem solemn că îi vom găsi noi un loc de muncă pentru că merită, așadar, să muncească într-o societate sau undeva unde să dea cu măturica, să-și câștige o existență, să dea copiilor din suflet o pâine și o ciorbă în fiecare zi. Altul de mine se află și vecina a doamnei Videa. Bună ziua, doamnă! Bună ziua! Ia spuneți-ne, estimată, ce știți despre legii? Ce să știu? Situația care e foarte dificilă. Spune-ne situația. Păi, măică sa săraca umbra de dimineață până seara după muncă. În fiecare zi umblă sau? Când unde aude, acolo se duce. Ziceți, doamnă, ce știți despre vecinii dumneavoastră? Bunica săracă are o pensie de 3 milioane, din 3 milioane se-i întrețin atâtea persoane. E bolnavă, cel mare știu că e bolnav și... Dar pot să-mi fac o întrebare dacă nu Bineînțeles. să nu este. Tatăl știu că e plecat și nu mai știe de el de, nu știu, câtă perioadă. Deci a plecat din țară. Da, sigur, e plecat încă. Și nu mai e dă niciun sens de viață? Nu, dar niciun sens. Dumneavoastră ce spune, doamnă? Deci mama mă dă în sufletul că s-a întâmplat ce s-a întâmplat, dar în același timp trebuie să vă preocup și de ceea ce doi copii care merită și ei, mă sprijin și ajută, având în vedere că e în față foarte bine, este la o școală și
vreau să fie